Stau pe marginea unui lac și privesc rațele cum se canibalizează. Am pierdut și nu mai știu ce să fac. Așa că le hrănesc cu pâine tare. Pe lângă bancă trece o țigancă și îmi vinde flori. O cheamă Leveca, are părul negru și peste cap i se așează o lumină vineție. Leveca, îi zic, hai să ne ascundem în pământul florilor, să hrănim gurile copilașilor pe care le umpli cu pâine uscată. Hai, Leveca, să ne luăm de mână și să ne întoarcem în alt timp, ca minerale și apă de ploaie. Să gustăm din pământ și din cer, din casa de piatră și din calea ferată. Să nu mai murim niciodată. Masca japoneză strânge și umple soarele de fermentație. Dormitoarele sunt infectate. Oamenii scad de la gravitație. Vișinata se stinge cu bere. Am câteva urme pe mâini și nu sunt ale mele. Vin cu un braț de surcele și chibrituri la ușa ta. Putem face pământul praf cu inimile noastre de teracotă sparte. Sufletul meu se întinde după tine ca un pui de câine după o țâță plină de lapte. Ne scuturam de pământ și de frunze. Soarele se curba topit peste umărul stâng. Atunci, Leveca, ți-ai sprijinit și tu bicicleta și n-am știut. Am văzut doar întunericul străveziu, brăzdat de un braț de firimituri pe care să le tai la animale. O zeamă acră și stricată, clocită de o căldură bolnăvicioasă. Și n-am făcut mare lucru.
acolo cu ochii închiși un timp. Plecaseși când i-am deschis. Am luat-o pe urmele de bicicletă și am ajuns repede pe asfalt. E 5 dimineața. Ce faci tu acum când nu mai e nimic de făcut? Dragostea leveca. E o iapă schiloadă, bătută cu sârmă ghimbată. Cum să crezi în picioarele ei? Cum s-o mai lași să tragă după ea suflete și lucernă? Cum s-o mai lași să arunce cu praf din copite? E 5 dimineața și burduful e gol. Se luminează. Ieri am terminat treburile. Azi o să stau cu ea în grajdi și o să o mușc de gât până sângerează. Și tu, Leveca, scoate-i zăbala, ia târnă copul, zdrobește-i genunchii și țeasta și dansează. Vocea Leveca îi suna cald prin pârâitul firelor de telegraf. Greața luminoasă care se așează peste leagănele din nuc și luna. Aici e frig. De cutremure nu se mai aude nimic și aștept să se termine o mașină ca să mai pun una. Mă tot gândeam la elasticele de păr, care seamănă cu niște cabluri de telefon, spiralate. Și la șamponul de crețe. La cutia cu fluturi de sub oglindă,
prima oară am mâncat împreună carbonara. Era friguț, abia așteptam vara. Casa regală se adunase la o poveste cu tâlc. Prințesa a tăcut mâlc. Când am luat boabe ultima oară, am știut când și unde o să doară. Când mâța și potaia se simțeau bine, am făcut o poză cu tine. Într-o lume perfectă, fără vreun final fericit, am fi fost marele cutremur care n-a mai venit. Am fi scos din pământ sfecla. Mi-ai fi sărutat în plină caniculă mecla. Am fi smuls boabe cu dinții din struguri. Am fi șurubărit la pluguri. Am fi strivit cuiburi de prepeliță. Am fi reparat siguranța cu liță. Am fi supus lumea la primul asalt. Așa mă gândeam, întins pe asfalt.